Știi care sunt cavitățile corpului uman? Cavitățile corpului uman sunt spații interioare care protejează, susțin și separă organele interne. Corpul are două mari grupuri de cavități: cavitatea posterioară, numită dorsală, și cavitatea anterioară, numită ventrală. Cavitatea posterioară include cavitatea craniană și cavitatea rahidiană. Cavitatea craniană conține encefalul, iar cavitatea rahidiană conține măduva spinării. Cavitatea anterioară este formată din cavitatea toracică, cavitatea abdominală și cavitatea pelviană. Cavitatea toracică conține mediastinul, cavitatea pericardică, care adăpostește inima, și cavitatea pleurală, care adăpostește plămâni. Cavitatea abdominală conține majoritatea organelor digestive: stomacul, ficatul, pancreasul și intestinele. Cavitatea pelviană conține vezica urinară, organele genitale interne și rectul. Cavitatea toracică este separată de cea abdominală prin mușchiul diafragm, iar cavitatea abdominală și cea pelviană comunică liber, formând cavitatea abdominopelviană. Ce cavitate conține encefalul? Ai reținut? Abonează-te pentru mai multe flashcards de biologie.